Salut, bine v-am găsit și la episodul de astăzi, nu știu al câtele. În fine, eu sunt Daniel, bine ați venit pe canal. Și cu ce să începem? Mi-e foame, trebuie să-mi pregătesc ceva de mâncare. Și sunt conservele astea de la Penny, nu fac reclamă sau ceva. Gran mare, tuna, salat, mexican, asta e puțin picant și e super bun. E vreo play conserva, dar e super delicioasă, care tot felul în astea să vă și arăt. Bă, îi mulțumesc chiar încă o dată lui Radu. Salut, Radule! O să-mi repar el invertorul, dacă mi-a zis că să-l duc la el, că știe să repare, înseamnă că se pricepe, nu? Nu-i așa, Radu? Și mi-a zis că nu mă costă nimic. Mersi, Radule, că-ți rămân dator. E conservă de pește de asta, cu morcovi, mazăre, deci tot felul are în ea. Stai. Am aici eu bolul meu care l-am cumpărat, nu știu de unde. Fasole roșie, are porumb și e super delicioasă. Și ce să vă povestesc de ieri? Nu o să vă vină să credeți că am stat de la ora 3, după amiaza 3, până la vreo 7. L-a descărcat doar să aștept să descarce ceilalți colegi. Și pe urmă era în fața mea unul de călăraș și parcă. Și mă uitam dacă filmez. Și mă luase somnul pe la vreo 6, că așa s-a întâmplat. Era vreo 6, m-am dus la el, i-am zis, bă, ce se întâmplă? Nu mai iese colegul celălalt. Și că, bă, nu știu, că n-ai nici el, n-a știut despre ce e vorba. Bine, i-am zis, bă, eu mă bag una să dorm, că nu mai pot. M-am pus, cred că de la 6 și cât era ceasul până la 7, am dormit una și mă trezesc, văd că în fața mea nu mai e niciun camion, m-am panicat, știi? Și m-am dus acolo, că era destul de mare distanță, m-am dus pe jos și am văzut că încă îl descarc, i-am zis, era poarta închisă pe unde se intra la descărcat și am zis lui nenea la Macaragiu de acolo că mai e un camion de descărcat cu 18 tone. Și până la urmă m-au descărcat târziu seara. Super nașpa a fost, de ce să facem. Și am descărcat, am venit înapoi, am lăsat remorca care o aveam. Am alimentat camionul cu motorină AdBlue. Și după am căutat remorca, Brașov 18, PDY, nu știu la care, în fine. Am găsit-o super repede, la care nu mă așteptam la treaba asta. Nu știu dacă se vede, stai să vă arăt și vă. Stai. Deci are porumb, morcov, fasole roșie, mazăre și pește, e conservă de pește. Am oprit filmarea și atunci, cum am luat remorca, i-am dat și bătăia seară, cât era ceasul. Pe la vreo 10 noapte am plecat, am condus vreo 4 ore și am ajuns într-o parcare unde nu mai erau locuri, pur și simplu. Și m-am parcat în spatele la colegi. Și ce zici, cum am parcat în spatele la colegi, cum sunt camioane parcate lateral, 1, 2, 3, 4, 5, eu m-am parcat așa în spatele lor, na, ca să vă înțelegeți. Deci știi care e culmea? Că ei, ca să plece de pe locul ăsta, noaptea, fiind noapte, n-am văzut, eu mă gândeam că e parcare din asta care continuă drumul în față. De unde? Trebuie să dea cu spatele ca să iasă. Și la 3 dimineața am închis programul și vine și... Fac eu ce Dumnezeu, bă, dormeam. Bate în geam. Mă trezesc și era un ceh. Și era 5:30 ceasul. Bine că doar el singur s-a trezit să plece. Că dacă se trezeau vreo 5 șoferi să plece, mă înjurau. Bine, n-am fost singurul care a parcat așa. Dar pur și simplu noaptea nu s-a văzut. Mă gândeam că e parcare care merge drept înainte, nu trebuie să iasă cu spatele. Și atunci a plecat cehul. M-am băgat imediat în locul lui. Numai că mi-am dat programul peste cap. Că dacă am închis programul la 3, 3 era ceasul. 3, 4, 5. Aveam deja 2 ore jumate de odihnă. Și atunci trebuia să fac pauză de 9 ore. Și de la 3 era 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. La ora 12 aveam 9 ore de pauză și puteam să-mi continui drumul și acum o să-mi continui drumul
de la 5:30, 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 13:30, 14:30, la 2:30 pot să-mi continui drumul. Pentru că mi-am dat programul, a trebuit să mă mișc de pe loc. N-am avut cum și era ceh, nu m-am jurat, nu nimic. Dar asta e. Și atunci, mersi Radule încă o dată, o să mă ajute cu invertorul. Înseamnă că se pricepe, habar n-am. Mă enervasem atât de tare că vreau să-l arunc. Și... o să mă și antrenez astăzi. Iau bara lungă, ar trebui să fac picioare, să-mi antrenez picioarele. Nu sunt eu cel mai musculos, dar face bine, prinde bine. O să treacă cumva astea 4 ore, 4 ore mai am. Și o să fac genoflexiuni. Umeri ar bine, dar n-ar trebui să amestec picioarele cu umerii. Și atunci fac doar picioare. Cu haltera. Și fac genoflexiuni. Nu știu dacă o să mă filmez sau nu. Nu, dar acum mănânc. Totul e în regulă. Aștept să fac pauză de 9 ore și go. Mă bătea gândul să dau banii pe un alt invertor, dar nu o să se întâmple asta. O să ne filmăm cu telefonul în continuare până duc invertorul la Radu și mi-e repară Radu. Din păcate, am camera GoPro și uite, săracă, este degeaba. Și ce content calmea făceam. Și, no. Și fix, atunci s-a stricat tot când mă uitam și eu la Aquaman. Atunci s-a descărcat bateria și ciuciu. Toată lumea se uită la toată lumea a văzut până acum Aquaman. E din 2019 și eu nu l-am văzut. În fine, o să-l văd și eu. No, ne vedem mai târziu. Să văd cum o să mă filmez, dar mare lucru, doar știi și voi, genoflexiuni fac, picioare și gambe ar trebui. Că prea multe posibilități nu am. Asta e. Vreau să filmez, să vă arăt și cum se spală vasele. Asta e bidonul care tot îl filmez. Și am găsit o metodă că l-agăț aici. Vezi? Stă perfect, are robinet. Bine că l-am spălat deja. Uite ăsta. L-am spălat. Asta e gunoiul. Și asta e parcarea de care ziceam, vezi? Vedeți? Și atunci eu, cum am venit noaptea târziu, cât era? 2, 3, nici mai 3 era, știi? Eu n-am văzut, eu mă gândeam că camioanele poate să meargă drept înainte, știi? Nu că e bordură. În Germania cam așa, sunt vii, parchezi și continui drumul înainte, știi? Și atunci m-am parcat așa de alat, în spatele lor, gen, și aici stătea cehul. Și săracul a venit, a bătut în geam și n-am avut încotro, trebuia să-l las, doar știu cum e, despre ce e vorba și asta e. Eu oricum nu mă grăbesc pentru că doar vineri descarc. Pe 31 la ora 8, parcă trebuie să fiu acolo. Mi-am pierdut capacul de AdBlue, dacă vă întrebați. Și am pus o plasă să nu intre apa sau ceva. Și m-am spălat pe fața dimineață, la sub braț un alta și să mă spăl și pe dinți. Și vezi, pentru asta e bidon, dacă vă întrebați. Am și murdărit deja. Și ce am mai vrut să zic? Să vă arăt unde sunt, bă. Camionul de fiecare dată când am ocazia să-l filmez. Nu contează numărul de matriculare. Ce o să faci? O să-mi cumperi roveneta. O să-mi cabina. Deci, că nici eu habar n-am unde sunt. Am apropiat de adică mai e până la vama. Vreo 3 ore de condus, sigur. Și... o să mă spăl pe dinți, o să fac puțină mișcare. Hai go primă, come on. Hai da. Nu
Ia uite-l, bă, face iar refigurare. Și atunci îi dau iar de conectat. Cred că face figuri. Și îl pornesc iară. Și ați văzut și voi, nu, unde m-am parcat, unde Dumnezeu sunt. Am venit seara târziu și n-am văzut. Dacă vedeam, poate continuam drumul sau făceam pauza de 45 de minute și mergeam mai departe, că aveam ore de condus. Problema era că eram la limită cu aptitudinea, cu orele de activitate. Pentru că eu, de când îi dau drumul la program maxim, bine, pot să fiu activ 13 ore. În 250 de metri, virați ușor dreapta. Deci aici sunt eu, în apropiere de orăștie sunt. Să se dăm privire generală. Traseul meu, ce s-a schimbat, s-a modificat. GPS-ul nu era așa. Și mă duc la Speyer, în Germania. Aici sunt eu. Mi-am dat punct intermediar la Lipova, că mă duc spre Vârșand. Uite, tot la Deva sunt. Și atunci aici e Lipova, aici. O să iau pe aici pe la Arad și mă duc în sus, la Becheșciogul. Și trec aici grădița, la Ungure, pe la Vârșand. Nu mă duc pe la Nădlac. Și să-l opresc. Și a trebuit să mă spăl pe dinți. Să fac mișcare. Let's go. Nu mi-am făcut toate chestiile. Iar sunt dezbrăcat, știu. Cum să mă filmez, să nu fiu dezbrăcat. Mă filmez așa. Ideea e că, nu știu câte ore mai am, ia stai să mă uit. E cald afară de mori. Bine, afară nu, în cabină. E că se încinge foarte tare. Se poate vedea că stau și transpir, de-aia m-am și dezbrăcat. La bust gol, bine, am pantalon pe mine, nu vă uitați. Nu-s gol sau ceva. Ideea e că m-am dus eu la baie, bă, la WC-urile astea de pe autostradă și dezastru. Bă, nu zic, nu erau WC-urile murdare sau ceva, ci 6 ore și 13, mai am 3 ore. Nu că erau murdare de rat sau ceva, ci ușile alea nu se închid, ca pe timpul, ca pe Cernobâl, știi, de parcă a trecut apocalipsa pe aici sau ceva. Sunt ruginite, ușile nu se închid, stai cu o mână, stai și apeși ușa ca să nu se deschidă și cu una te ștergi, știi ce zic? E de râsul curcii, e de râsul lumii, cum avem. Bă, n-am zis să nu fie nici WC-ul ca acasă sau ceva, dar nici cum e la noi. Exact așa e și la ungurii, e foarte urât. Nu, dar cine sunt eu să judec? Păi sunt, că le cam folosesc, că n-am unde să mă duc în altă parte. Că aș putea să mă duc și în spate la remorca acolo, lângă cauciuc, să las un cadou. Nu vreau să fiu nesimțit. Dar nu, e prea urât cum avem noi, la noi în țară. Și n-am vrut să filmez. Când am dat drumul la apa aia, ziceai că și apa e ruginită. Și la fel și când te speli pe mâini. Scrie apă nepotabilă, dar e foarte murdară când te speli pe mâini. Bine că miroase a săpun. Am vrut să filmez, dar ce să vedeți, cât de urât e. Nu vreau să întristez video-ul. Că oricum e destul de trist și așa. Și bă, nu zic, nici în Germania, când trec polonezii pe acolo sau românii sau ceva, se vede că a trecut altcineva din afară de neamț. E jale. Pățesem o chestie, bă, să vezi. Unde eram? În Germania, cred că eram. Și erau WC-uri unisex, adică intrau și femeile și bărbații pe parcările astea, nu mai știu exact unde era. Bă, și cum s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Că eu m-am dus să fac treaba mică. Și atunci, când am intrat, cred că era rahat pe tot capacul. Era rahat, numai rahat sau ceva de genul, era tare scârbos. Nu, mi-am făcut treaba cu scârbă și am plecat, știi? Și ce zici, că era o doamnă
nu știu, era blondă, nemții sunt toți blonzi, se ținea săraca, păi și când se întrebă, am auzit cum a urlat, cred că a urlat, a strigat, a zis ceva în germană, bine, neînțelegând ce zice, nu, dar îți dai seama că era tare urât, săraca, că femeile trebuie să se așeze, nu poate să facă din picioare, da, știu, și săraca a urlat, nu? Și am fugit repede, sper că acolo vreau să ajung, pormă crede că eu am fost altceva. Yeah. Eu n-am putut, n-am făcut cu nimic. Și mi se pare, nu trebuia să dai bani, nici nu știu. În fine, cam asta era ideea cu WC-urile noastre și cu alea din Germania. Nu zic, la alea care te duci să plătești, să dai 50 de cenți sau nu știu ce, ai toate condițiile. Sunt foarte curate, sunt foarte igienizate, miroase frumos, îți spune și muzică când stai pe tron. Dar la noi e... de râs. E o bătaie de joc ce e la noi. Sincer, zici că... cum să zic eu... acum nu zic să fie la linie post WC-ul și toate astea, dar se vede că bucata aia de gres e, nu-i la locul ei, cu câțiva centimetri mai încolo, aia la altă de sus nu e... e pus așa la îndala, știi? Și WC-ul la fel, se vedea unde avea siliconul înainte, unde a fost pus și pormă unde e, bine, dar... ori mai zice că de ce mă doare pe mine capul cu treburile astea, uite că mă doare, știi? De aia zic că a fost făcut în bătaie de joc și a bătut cineva în joc de munca lui. În fine, nu, ce să zic, e nașpa să te duci la WC-urile astea, dar v-am zis, mai bine preferam să mă duc cu ei. Scoteam foaie frumos aici după bucata asta de fer și trăgeam una calme și gata, nu? Zic și eu. No, gata, game cu... mai stau 3 ore să văd dacă mai pot să dorm sau ceva. Am zis că mă antrenez, dar e prea cald afară, de arde soarele. Și o să fac în după amiaza asta, seara asta, vedem. Nu trebuie să mă grăbesc. Am tot timpul din lume. Doar vineri descarc. Iupi, este. Bine, într-un fel e iupi și într-un fel nu. Adică, dacă m-ar fi... o să ajung prea repede în trei programe, azi e marți, miercuri, joi, iar cred că ajung o zi înainte, știi? Și atunci ar fi fost calmă dacă m-ar fi putut și descărca o zi înainte. Și îmi dădea o altă încărcare, mergea totul, ajungeam mult mai repede acasă. Nu, dar să vedem cum o să fie, ce o să fie, nu pot să-mi dau seama, poate ajung la sfârșit de săptămână acasă sau poate nu. O să stau 2 săptămâni pe cabină. Și, nu, deocamdată v-am spus cum stau treburile, că mă uitam și eu la filmul meu cu Aquaman, nu m-am uitat la el, tot am zis că mă uit. Am niște perioade, am observat, când încep să mă uit la filme, mă uit în fiecare zi, știi? Și, pe urmă, când mă și opresc, mă opresc și pentru o perioadă lungă de 6 luni, nu mă uit la niciun film, nimic. Cam așa s-a întâmplat și acum. Acum, dacă iar mă apuc să mă uit la filme, în fiecare zi mă uit, tăc, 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 așa și cu cărțile de citit. Când citesc una pe săptămână, ce știu, o perioadă de 6 luni, pe urmă că mă las aproape tot așa, 6 luni. Și bine, acum n-am, deci dacă comandam cărțile nu mi-ajungeau sau ceva și nici bani nu mai aveam, am cumpărat camera. În fine, încheiem video vlogul de astăzi, nu știu ce titlu o să-i pun. Aveam o idee de titlu, dar am uitat-o. Da, gata, v-am pupat, aveți grijă de voi, eu-s bine, sănătos, mai stau 3 ore. Dau drumul la condus, aș fi filmat și drumul, dar n-am nici spațiu pe cameră și nici n-am cum să o descarc, n-am laptopul, bla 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 bla, gata. Să vedem, a zis Radu că poate să o facă. Mersi Radule încă o dată. Pa!